La 5 ani ziceam poezii și cântecele la grădiniță în franceză și mi-aduc aminte în clasa 1 erau două clase, era o clasă de engleză și o clasă de franceză. Eu învățasem engleză de la Cartoon Network, nu făcusem engleză în grădiniță și ne-au pus să dăm un test și la engleză n-am luat suficient ca ceilalți copii și am luat la franceză, mi-au spus că sunt foarte talentată și profesorii mi-au spus asta. Asta e important, să ai părinți care văd unde ești bun, să te canalizeze, să investească în tine, profesori care sunt buni, să te canalizeze în direcția respectivă. Bine v-am găsit! Ne regăsim într-o nouă ediție la Secretul Succesului. Și am alături de mine astăzi o persoană pe care am cunoscut-o recent, să zic așa, cu câteva luni în urmă, în schimb care cred că ajută foarte mult și oferă un ajutor foarte mare în comunitatea românească, nu doar în UK, dar și în afara UK-ului, să zic, în diaspora întreagă. Noi filmăm din Londra de data asta și vreau să vă prezint pe Daniela Bunoica, care este translator, este traducător, are o agenție cu translatori, practic, care traduc în toate limbile. O să ne povestească cum a ajuns în Londra, ce a făcut-o să ajungă aici, cum a reușit să crească, practic, să-și dezvolte o echipă, să facă traduceri, să intre în contact cu oamenii, ce o motivează, cum a învățat să fie antreprenor și poate câte un pic din viața ei. Daniela, îți mulțumesc tare mult pentru că ai acceptat invitația noastră la această ediție a Secretului Succesului și vrem să aflăm secretele succesului un pic de la tine. Aș vrea să începem mai întâi, așa cum spuneam, pentru că ești un traducător cu experiență vastă și locuiești undeva lângă Londra, spune-ne povestea din spatele deciziei. Făceai asta și în România sau cum ai luat în primul rând decizia de a te muta în Marea Britanie? Cum ai ales țara în care să te muți? Da, mulțumesc mult pentru invitație, Corina. M-am mutat în Marea Britanie în 2019, la sfârșit, chiar înainte de pandemie, cu câteva luni înainte de pandemie. Decizia mea a fost luată în funcție de mai mulți factori. Mereu m-a atras cultura britanică. Eu, venind mai mult din zona francofonă, mi-am făcut toate studiile în franceză, am vrut să încerc ceva diferit. Și deja locuisem în Franța o perioadă. Mă mutasem apoi în România. Lucram de acolo deja și am vrut să încerc ceva nou. Am vrut să iau de la zero într-o altă țară. Și așa am ajuns în Marea Britanie și decizia a fost excelentă. Am cunoscut de-a lungul timpului foarte mulți români care au fost plecați înainte să ajungă în UK, au fost în Italia, au fost în Spania, nu știu, poate și prin Franța sau în Portugalia. Și în momentul în care au ajuns în UK, au spus practic că nu le place, că nu e ok, că mai mult le plăcea în partea cealaltă. Și am observat că e, nu știu dacă neapărat un trend, dar oamenii tind să aibă un atașament mai mare, cred că, de prima țară în care ajung prima dată, știi? Adică pe lângă țara natală. Spune-mi dacă se aplică și la tine lucrul ăsta, dacă poți să faci așa o diferență între Franța și UK. Interesantă întrebare. Eu am călătorit foarte mult în viața mea și nu am simțit această diferență. M-am acomodat foarte repede în Marea Britanie. Nu am făcut diferența între Franța și Marea Britanie pentru că sunt foarte diferite, mai ales din punct de vedere al culturii. E foarte greu să compari două țări complet diferite și atunci, dacă îmbrățișezi diferențele de la început și încerci să te integrezi de la început și să faci treabă bună aici, totul este mult mai simplu. Ca stil de viață, cum ți se pare? E ceva ce îți lipsește aici? E greu, cred că pentru noi toți românii, pentru că ne despărțim de familie, de prieteni, de locurile în care am copilărit. Cu siguranță familia și prietenii îmi lipsesc cel mai mult, dar ca stil de viață m-am acomodat și sunt multe lucruri în plus față de ce
aveam în România pe vremea aceea, mai ales petrec mai mult timp în aer liber. Apreciez foarte mult faptul că aici în Marea Britanie pun mare accent pe păstrarea spațiilor verzi, pe sportul în natură, pe activități în natură. Da, Subscriu aici, pentru că și mie îmi plac exact aceleași lucruri, faptul că au foarte multe spații verzi, foarte multe parcuri și păduri inclusiv, împreună cu toate locațiile astea lor istorice, care sunt folosite, nu știu, ca hoteluri sau pur și simplu ca loc de vizitat, așa, parcă te întorci un pic în istorie în momentul în care le vizitezi, pentru că știu să le și întrețină și au grădinile alea mari, așa, regale, cred că, sau royale, da? Foarte frumoase, cu flori întreținute, ceea ce, cu părere de rău, spun că nu prea avem în România așa ceva, dar ar fi foarte drăguț. Revenind, în schimb, la ale noastre, ai spus că ai studiat în Franța, da? În limba franceză, ceea ce mi se pare wow, adică să vii din Franța după ce ai studiat acolo în Marea Britanie chiar este o decizie. Dacă ar fi acum, nu știu, să iei o alegere, să te muți într-o altă țară, ai alege, nu întreb de România, asta vreau să întreb la final, dar ai alege Franța sau ai alege poate că o altă țară în care să te muți? Dacă ar fi să mă mut în altă țară de acum, nu aș alege Franța, pentru că îmi place să spun că fiecare experiență are timpul ei. Nu aș alege Franța, aș alege altă țară din Europa. M-am gândit foarte bine când a fost să iau decizia de a veni în Marea Britanie. Aveam de ales, puteam să merg în Spania, eu sunt și vorbitoare de spaniolă. Am ales totuși să vin în Marea Britanie și consider că este cea mai bună țară din Europa în care te poți muta, din punctul meu de vedere. În câte limbi cunoști? Fluent, 3, pe lângă limba română, engleză, franceză, spaniolă. Am studiat franceză de mică, am început la 5 ani, am făcut toate studiile în franceză. Wow. Engleză am învățat de foarte devreme în școală, cred că aveam 7-8 ani. Mereu am studiat ambele limbi în paralel, iar la facultate am decis să iau o limba a treia, să încerc ceva complet nou față de colegii mei care studiau franceză-engleză și am ales limba spaniolă. Fluent 3 limbi și sunt pasionată și de limbile asiatice. Am învățat puțin cât mi-a permis timpul. În facultate am făcut coreeană și apoi am studiat puțină japoneză și chineză, dar nu la nivelul la care să pot să traduc. Mi-ar plăcea, poate în viitor, dar da, 3 limbi. Wow, asta mi se pare, cred că destul de solicitant, nu? Nu știu, eu mă gândesc așa, adică începând de la o vârstă destul de fragedă să studiezi limbi străine de la 5 ani, cred că te încadrezi un pic mai bine în peisajul ăsta, cred că poate că și britanic și franțuzesc, în care știi că în vremuri, nu știu, pe vremuri, practic, asta făceau domnișoarele, nu? Erau învățate de mici să vorbească mai multe limbi, mă refer la cele de la curte, știi cum era înainte. Îmi place comparația ta, dar nu, am fost mereu bună la limbi străine. Cred că noi toți ne naștem cu un talent. Talentul meu a fost pentru limbi străine. Părinții mei amândoi sunt ingineri și m-au lăsat să fac ce-mi place. Și cred că fiecare avem talentul nostru și acesta a fost talentul meu. Sau este Da, dar talentul mi se pare nu știu dacă noroc, poate că și noroc, faptul că reușești să-ți descoperi talentul cât mai devreme, pentru că sunt oameni care își descoperă practic talentul sau motivul pentru care au fost făcuți sau ceea ce vor să facă destul de târziu în viață. Dar în momentul în care ești destul de conștient, ai un nivel de conștientizare destul de ridicat de copil și știi de atunci cam care ți este, nu știu, talentul sau, eu știu, care ți este inclinația, chiar poți să profiți de lucrul ăsta și mă gândesc că să insiști, adică să scoți, să profiți de el practic, să beneficiezi de chestia aia la maxim pentru că știi pe ce ramuri să mergi și ajungi la un alt nivel. Și pentru că tot vorbim de treaba asta de un alt nivel, spune-mi cum ai început aici, pentru că ai spus că ai venit exact înainte de pandemie. Cum a fost? Ți-a prins bine pandemia, practic, pentru că toată lumea a fost acasă, sau cumva a fost așa o luptă și pentru tine puțin te-a făcut să ieși puțin din zona de confort, să te gândești oare pe ce căi
ai putea să te dezvolți? Da, am avut un avantaj faptul că în traduceri lucrez de acasă și traducerile nu se opresc, pentru că înregistrarea actelor trebuie făcută mereu. Mereu sunt evenimente, nașteri, căsătorii și așa mai departe. Lucram deja din 2009 în România, sunt autorizată din 2009 și mi-a fost ușor să fac tranziția aceasta în Marea Britanie. M-am înregistrat ca traducător autorizat, iar în perioada pandemiei, pentru că eram autorizată doar pentru franceză și spaniolă, am profitat de momentul mai liniștit și m-am autorizat și pentru limba engleză, adică am profitat de ocazia asta să învăț, m-am dus la examene și am profitat de 2020 în această direcție. Cât a durat să-ți iei practic, toate certificările, autorizațiile ca să poți să începi treaba asta? Deja activam pentru franceză și spaniolă, deci deja lucram în paralel. Lucram și alte tipuri de traducere care nu solicită autorizare, dar procesul în sine cred că a fost cam un an, aș spune, din momentul în care am început să învăț limbajul juridic, până când am dat examenul, până am primit certificatele înapoi. Da, cam un an. Cum ai început să îți, să ajungi la piața de clienți practic, de oameni? Aveai deja o bază în momentul în care ai primit autorizațiile de care aveai nevoie sau pur și simplu te-ai folosit de mediul online? Am luat-o de la zero când m-am mutat în Marea Britanie. Am luat-o de la zero și am învățat cu adevărat ce înseamnă marketing. În România era mai simplu. Aveam deja baza mea, în Franța la fel. Am început de la zero, am început să îmi fac reclamă pe Facebook sau să postez pe Facebook, dar pentru că eram deja pe lista ambasadei, oamenii mă sunau deja. Și prin recomandări mi-am crescut baza de clienți foarte mult și postând pe Facebook. Între timp mi-am făcut website-ul, am început să fac networking și așa mai departe. Și spuneai că ți-ai făcut și o echipă, că ai mică agenție care se ocupă deja, nu știu dacă e mică, mare, zic deja, da, pentru că spuneai că tu faci traduceri în 3 limbi, ești autorizată pe 3 limbi, dar în echipa ta faceți absolut în orice limbă traduceri. Lucrați doar cu români sau nu contează tipul de clienți? Da, am făcut acest pas de la freelancer la antreprenor, pentru că întotdeauna mi-am dorit să am propria mea agenție de traduceri. Și atunci am început ca freelancer, dar pe măsură ce am primit din ce în ce mai multe comenzi, atât de la persoane fizice cât și de la companii, mi-am diversificat activitatea și deja colaborez cu o echipă mică de traducători în clipa de față, dar acoperim volumul pe care îl avem și cu ambiții de a crește mari. Cum ai găsit oamenii cu care să lucrezi? Pentru că știu că nu-i ușor să găsești oamenii cu care să fie pe același vibe cu tine, cu care să te înțelegi, care să înțeleagă cerințele tale, care să înțeleagă ce vrei și cum vrei să fie făcut. Și că știi cum, toți avem niște standarde după care lucrăm, anumite cerințe și nu e ușor, mai ales în lucru cu oamenii, de obicei e cel mai greu și pe lângă faptul că ai de-a face cu clienții, da, și un lucru cu oamenii și trebuie să înțelegi cam ce-și dorește fiecare, chiar dacă e vorba de traduceri și te gândești că ai luat textul și l-ai tradus, nu e chiar așa, sunt convinsă. Da. Și mai ai de-a face, pe lângă asta, trebuie să-ți găsești și oamenii potriviți cu care să colaborezi. Cum i-ai găsit? Adică, de unde a început? Mi-a fost greu, pentru că sunt perfecționistă și mi-a fost foarte greu. A trebuit să fac un switch așa de la mentalitatea mea de să fie totul super perfect. Și este, în continuare livrăm traduceri de foarte bună calitate. Mi-a fost greu să găsesc oameni, dar pe măsură ce am testat diverse persoane, mi-am ales unul și unul traducătorii cu care lucrez astăzi. În timp. În timp, da. Pentru toate actele care sunt înscrise aici, în Marea Britanie, la diverse consulate. Avem 3 consulate. În Londra, în
Edinburgh și în Manchester. Toate documentele le traduc eu personal, pentru că le semnez, le ștampilez și le traduc eu personal. Celelalte, acum am în echipă și traducători și revizori. Sunt două Ok. nivele de traducere, primul nivel de traducere și apoi cel de revizie, ceea ce îmi permite mie să am un control mai bun asupra produsului final. Vorbeam înainte să începem filmarea și spuneai că vă ocupați de traduceri inclusiv pentru website-uri. Întrebarea mea e care sunt cele mai dificile traduceri pe care le faceți? Pentru că știu că sunt unele care sunt de specialitate, nu? Cu anumiți termeni, unde trebuie să înțelegi exact contextul în care se vorbește în limba respectivă. Da. Cum reușiți sau cum reușești să fie corect, să traduci exact sub forma corectă? Niciun domeniu nu este dificil dacă găsești un traducător expert în domeniul respectiv. Fiecare traducător, pentru a fi foarte bun în ceea ce face, trebuie să-și aleagă unul sau două domenii sau cu câte se simte confortabil. Ok. De aceea, în echipa mea, avem specialiști pe diverse domenii. Eu, de exemplu, sunt specialistă în domeniul medical. Înainte să mă specializez pe domeniul medical, mult timp am tradus tehnic. Îmi plăcea. Cu cât erau traducerile mai grele, cu atât îmi plăcea mai mult. Te provocau, cred că, nu? Da. Căutam în dicționar, petreceam mult timp, asta poate și o reminiscență din activitatea părinților mei, dar nu există traducere dificilă. Trebuie să găsești expertul în domeniul respectiv. Sunt traducători cărora le face plăcere să traducă în domenii cât mai dificile. De aceea noi în echipă suntem specializați pe diverse domenii, astfel încât să putem să traducem și din sfera medicală, din sfera poate tehnică sau, nu știu, agricultură, orice. Fiecare domeniu este diferit. Când ai început, practic, în momentul în care, nu știu, ai început să dezvolți echipa, să te gândești că ai nevoie de o echipă cu care să lucrezi, aveai deja cunoștințe în domeniul antreprenoriatului? Ai făcut ceva cursuri sau, nu știu, poate că în universitate ți-a fost predat așa ceva? Nu, m-am autoeducat foarte mult. Înainte să devin antreprenor, am lucrat în zona corporate și de acolo am învățat foarte multe apropo de procese, de calitate, de interacțiunea cu oamenii, de leadership și toate celelalte concepte despre care vorbim astăzi. Dar în zona antreprenorială totul a fost nou pentru mine. Schimbarea de la angajat la antreprenor este foarte mare. Să ai o echipă de oameni pe care să-i coordonezi fizic este foarte diferit cu aceea de a fi un project manager cum eram eu în zona corporate. Da, am învățat. Continui să mă educ, îmi place să merg la sesiuni de training, așa cum ne-am întâlnit la business support și merg în continuare și învăț foarte mult de la oameni. Eu sunt foarte empatică și îmi place să lucrez cu oamenii și învăț în fiecare săptămână lucruri noi și cum să fac lucrurile mai bine. Care au fost lucrurile care te-au provocat cel mai tare în lumea asta a antreprenoriatului? Că trebuie să faci, să știi puțin și din marketing și puțin din contabilitate, să știi pe lângă marketing separat despre promovare, să știi exact publicul țintă pe care îl atingi, trebuie să ai și ceva cunoștințe de online, trebuie să ai și ceva cunoștințe de resurse umane în momentul în care pui anunțuri, poate că sau îți cauți membrii pentru echipă. Sunt multe ramuri, trebuie să știi câte un pic din toate. Și care a fost ramura care ți-a dat cel mai mult bătăi de cap? Două lucruri care îmi vin în minte și care m-au provocat. Unul dintre ele a fost să nu mă pricep eu la toate, să nu fac totul. Delegarea. Și să am încredere în echipa mea și în specialiști, în marketing, în contabilitate, în website, să nu fac eu totul, pentru că nu eram expert în ariile acestea. E bine să te pricepi, să știi ce vrei, să-ți cunoști publicul țintă. Și al doilea lucru a fost să mă hotărăsc ce vreau să fac, pe cine vreau să targetez. Da. Cred că să-ți alegi clientul, să-l alegi bine și să aliniezi toate aceste lucruri în direcția aceea a fost cel mai important.
La Și cum început, ai învățat asta, gen din cursuri, ai făcut coaching cu cineva, din cărți? Care a fost cea mai metoda din care ai avut aha-urile alea? da, declicul a fost când am lucrat la website cu o fată care este în Londra, este din America ea și face Ok. website-uri foarte, foarte bună. Și ea mi-a dat să completez niște chestionare. A avut un proces de lucru foarte bine pus la punct, în Mhm. care ea mă întreba, înainte să-mi facă website-ul, care este publicul meu țintă, pe cine targetez, care sunt obiectivele mele financiare, Wow! cum vreau să-mi structurez campania de marketing, Te cum ajută un vreau pic să pe partea livrez. de management, nu? Adică dacă ești un antreprenor la început de drum și practic nici nu te-ai gândit la lucrurile astea, pentru că hai să fim serioși, sunt o grămadă de persoane care nu s-au gândit. Și noi, de exemplu, când am început cu podcastul, noi știam că vrem să facem podcastul să transmitem povești și atât. Mhm. Nici vorbă de ceva mai mult. Și am ajuns la un moment dat în care ne-am pus aceleași întrebări, gen publicul țintă, și după aia am zis, hopa, hai să ne oprim puțin, că nu ne-am gândit așa departe. Dar cred că ajută foarte mult în momentul în care vine cineva și spune întrebările și zici, ok. Adică îți dă puțin, cred că nu te-ai gândit la asta, îți dă un șut așa, știi? Ca și cum te face să te trezești un pic la realitate și să vezi că nu este vorba doar despre a face o afacere și atât și o să meargă, ci trebuie să te gândești serios la niște Mhm. lucruri. Atunci ai stat și te-ai gândit practic, Da, am refăcut chestionarele acelea de 3 ori până când mi-am dat eu însămi claritate. Nu știam că este atât de vast ceea ce vreau să fac. Și atunci, prin chestionarele acestea, prin întrebările acestea, prin sesiunile respective, mi-am dat seama care este, de fapt, publicul meu țintă. cum ai ales? Da, Cum ai ales? am ales gândindu-mă că am un plan pe mai mulți ani. Nu Mhm. pot într-un an să fac ce aș vrea să fac în 10 ani. Ok. Planul meu conține, evident, să ajut comunitatea românească cât de mult pot, să lucrez împreună cu traducătorii mei pentru a ajuta companiile din diaspora, dar vreau să mă lansez și pe partea de avocați, notari, să facem Partea de traduceri legal. juridice. Da, pe traduceri juridice. Și apoi, în viitor, să-mi deschid și o agenție de traduceri pe toate limbile, nu doar pe limba română. Și atunci mi-am făcut un plan pe mai mulți ani, cum vreau să fac și mi-am setat niște obiective și așa mi-am creat și conținutul, campaniile de marketing și tot ce facem astăzi. Le-am luat pas cu pas. Foarte frumos. Foarte organizată cred că trebuie să fii, nu? Ai o disciplină, o rutină a zilei? Că exact cum spuneai tu, când ești antreprenor, știi, de multe ori ai tendința să te gândești, mă trezesc când o fi, că nu face nimeni programul, mai muncesc 2 ore, mai iau o pauză 2 ore, mâine n-am chef să mă duc la muncă, nu mă duc, dar de cele mai multe ori nu e chiar așa. Și când ești antreprenor, de fapt, muncești mai mult decât dacă ai munci pentru cineva. Mă Da, gândesc că așa e și la tine. da, m-a ajutat că am venit din zona corporate unde deja lucram de Mhm, acasă. Deja învățasem să fiu organizată ca mhm. să nu lucrez prea mult, să-mi stric acest echilibru între Da, viața personală și business. ceea ce este o problemă acum în ultima perioadă asta cu burnout-ul și cu epuizarea mentală din cauza prea multă muncă. Da. O consider o muncă, apropo de Nu, asta. nu, vezi că răspunsul natural a fost nu. Nu, e o pasiune, adică aș sta, dacă ar fi după mine, n-aș dormi deloc. Dar vreau să-mi pun ordine, discutam despre ordine și priorități, Mhm. să pun totul în bucket-uri. Eu mă consider o persoană creativă organizată, adică un fel de haos creativ organizat, pentru că așa m-am educat să fiu, ca să am timp pentru toate și ca să am și echilibru. Foarte bine structurat, așa, în căsuțe, exact cum ai spus tu, așa, în coșulețe diferite să-ți pui tot. Da. Revenind la ce întrebam mai devreme, spuneai că ai găsit-o pe fata care ți-a făcut website-ul și ți-a dat de gândit în momentul în care ți-a dat chestionarul de completat. Atunci ai decis că vrei să începi cu tehnicul, partea care îți plăcea ție cel mai mult și despre care presupun că aveai cele mai multe cunoștințe, care te provoca, nu? Nu, am decis să încep cu traducerile juridice pentru Ok. comunitatea de români, să mă fac vizibilă în comunitate Mhm. și la rândul meu să dau cât mai multe informații de calitate, adică nu doar să livrez traduceri, dar să și ajut
comunitatea să înțeleagă procesul din spate, să contribui la succesul nostru al tuturor. Și am decis în același timp că vreau să mă extind în zona de companii. Ok. Știam că vreau să am o echipă cu care să lucrez, știam că vreau să ajutăm companiile cu traducerea de website-uri, de conținut și să mă lansez nu doar în Marea Britanie, dar în întreaga diasporă. Mereu mi-a plăcut să gândesc mare, să gândesc mare de la început și să am două surse, aș zice, de business, adică să fiu și eu centrul business-ului, dar să am și zona aceasta antreprenorială în care eu sunt antreprenorul din spatele business-ului. Un backup, practic, nu? Că despre aia e vorba, adică să ai un pic și o rezervă în caz de se întâmplă ceva. Nu neapărat, aș fi putut să mă axez doar pe zona aceasta de antreprenoriat, dar pentru că nu pot să mă despart de activitatea mea de suflet, a trebuit să rămân și unul dintre traducătorii principali. Ce mi-a dat mie, de exemplu, bătăi de cap și vreau să te întreb pe tine cum ai procedat tu. Ai spus că unul din lucrurile care ți-a dat de furcă a fost să te gândești și să conștientizezi practic faptul că nu le poți face singură pe toate și că ai nevoie ca fiecare, nu știu, persoană din echipa ta sau, eu știu, fiecare membru din echipa ta să delegi, să preia anumite, eu știu, funcții sau servicii sau tot așa. Cum ai conștientizat treaba asta? Că fiind un perfecționist și un profesionist și vrei să livrezi totul la o calitate extremă, trebuie să ai și încredere în ceilalți. Și exact cum spunea Ovidiu Toader, chiar și când a fost în Londra, știi, când a pus și a întrebat pe toată lumea, care dintre voi se consideră că este cel mai bun din echipă sau cel mai bun din firmă, știi? Și mulți dintre noi de multe ori cădem în capcana asta. Nimeni nu face o treabă mai bună ca mine, nimeni nu știe mai bine decât mine. Cum ai reușit să treci de bariera asta? În care să te gândești că tu faci totul cel mai bine, că tu faci totul sau, nu știu, ai trecut de bariera asta? Asta e întrebarea, am trecut. Că, să fiu sinceră, nu am făcut 100% switch-ul între mine ca freelancer și antreprenor. Sunt în evoluție, sunt în mijlocul desfășurării lucrurilor, dar sunt lucruri pe care am reușit să le deleg, cum ar fi zona de marketing, care îți ia foarte mult timp și nu poți să faci marketing profesionist dacă nu ai pe cineva priceput în echipă. La fel, zona aceasta financiară, de contabilitate, să lucrezi. Acum sunt înscrisă într-un program în care învăț mai multe lucruri despre asta, dar vreau încet să-mi aduc, pe măsură ce va crește echipa mea, să-mi aduc oameni care să se ocupe de aceste arii. Foarte frumos. Aveam o întrebare pregătită pentru tine, unde te întrebam practic de ce ai ales să devii traducător, dar mi-ai răspuns asta în momentul în care mi-ai spus că ai studiat practic limbi străine și că ai făcut asta de când erai copil. Dacă ar fi să alegi altceva, ar fi altceva ce ai alege? Nu. Am știut de foarte devreme că vreau să fiu traducător. Dar cum ți-ai dat seama? Tu la 5 ani, cum ți-ai descoperit talentul, practic, înclinația, că nu e ușor. Nu chiar la 5 ani. La 5 ani ziceam poezii și cântecele la grădiniță în franceză și mi-aduc aminte în clasa 1 erau două clase, era o clasă de engleză și o clasă de franceză. Eu învățasem engleză de la Cartoon Network, nu făcusem engleză în grădiniță și ne-au pus să dăm un test și la engleză n-am luat suficient ca ceilalți copii și am luat la franceză, mi-au spus că sunt foarte talentată și profesorii mi-au spus asta. Asta e important, să ai părinți care văd unde ești bun, să te canalizeze, să investească în tine, profesori care sunt buni, să te canalizeze în direcția respectivă. Și să vadă exact talentul, nu? Adică eu cred că mulți dintre noi, în România, practic, care am studiat, n-am avut norocul ăsta, cred. Sau nu poate că nu e vorba neapărat de noroc, ci pur și simplu de condiții. Cred că sunt mai multe lucruri despre care e vorba. Dar eu, de exemplu, mi-aduc aminte și cred că știi și tu, la nivel general în România, de obicei, rar se întâmplă să vină cineva să spună: Daniela, tu ai un talent real pe asta. Toți profesorii îți cer să fii bun în toate. Știi? Acum, nu că n-ar fi important
să înveți câte puțin din toate sau să fii bun pe fiecare ramură, dar în momentul în care ai o inclinație, de exemplu, către matematică sau limbi străine sau literatură, să fie cineva care să spună, mă, tu ai chiar un talent și mă bucur că în România a existat și sper că mai există, cred că se dezvoltă poate acum lucrul ăsta, faptul că există oameni care fac lucrul ăsta și cred că pentru tine, copil fiind, a fost destul de încurajator să îți spună un profesor, măi, ai talent la limbi străine, la franceză, ai talent la lucrurile astea. Spune-mi cum a fost, cum ai simțit tu, adică copil fiind, că asta spuneam, copil fiind, cum ai simțit tu feedback-ul ăsta așa de la profesori atunci? Te-a încurajat, ți-a dat chestia aia așa de încredere în tine, știi, să mergi acasă să zici, mami, uite ce m-am spus la școală sau uite ce s-a întâmplat. Da, am avut profesori foarte buni. Profesoara mea de franceză, nu o să uit, atât de mult m-a încurajat, ne ducea nu doar pe mine, eram 3 în clasa noastră și în școala primară și în gimnaziu mergeam la concursuri de limbă și mergeam de vreme, călătoream, era ca o excursie pentru noi. Mergeam la olimpiade, la concursuri, foarte mult ne-a încurajat și dacă la început a fost mai mult ca o joacă, apoi a devenit totul serios, să spun așa, și ne-a fost mult mai ușor apoi. E foarte important să ai un profesor care să te învețe bine de la început, să spună bazele. Mai apoi este ușor de acumulat cunoștințe, mai ales în limbi străine. Unde s-a întâmplat asta? În ce parte a României? Că nu te-am Brașov. întrebat. În Brașov. Ai o locație pe un oraș care evoluează și acum, adică care este diferit față de celelalte orașe din România. Adică cred că te consideri așa un pic și ar trebui să te consideri, cred că, un pic o persoană destul de norocoasă. Și din faptul că ți-ai descoperit talentul de foarte devreme și că ai avut parte de niște profesori și ai parte și ai avut și ai parte de niște părinți care să se focuseze și să fie foarte atenți la talent și la practic înclinațiile pe care le ai și orașul din care provii. Cred că sunt multe așa, e un întreg amalgam așa de lucruri care trebuie să se combine, nu? Să fie ok. Da, absolut, sunt foarte norocoasă. Și părinții mei, mama mea a fost profesoară, tatăl meu nu mai este, dar amândoi ingineri și visau să fiu arhitect, mi-aduc aminte, eram în gimnaziu. Dar când au văzut că pe partea realistă nu eram strălucită, să spun că abia Da, abia pentru mă că nu avem cum să descurcam, fim buni în toate, au nu? fost foarte realiști și mereu m-au sprijinit. De fapt, era o glumă internă. Lasă că poate se mărită cu un arhitect. Vine de undeva, nu? Da. Da, sunt foarte norocoasă și în general, cred, în viață am fost norocoasă. Am și muncit mult, într-adevăr, am și studiat mult, dar am avut noroc, am avut parte de susținere, important, și eu, la rândul meu, încerc să-i susțin pe cei din jurul meu și cei dragi mie să fac întotdeauna ceea ce simt și le place. Ești o persoană optimistă? Da. Optimistă, da, până la Dumnezeu. Când citești, uite, o întrebare la care acum, așa, pur și simplu, mi-a venit în minte. Când citești și, nu știu, mergi la o librărie undeva să iei o carte, ai o limbă preferată în care preferi să o citești? Ce întrebare bună! Limba franceză va rămâne limba mea de suflet. Mulți ani înainte să lucrez exclusiv în engleză, în zona corporate, și acum, diversificând un pic activitatea de traducere, visam și gândeam doar în franceză. După ora 7, când eram obosită sau mult mai târziu, mi se făcea așa un switch în creier. Nu mai reușeam să vorbesc coerent în limba română, pentru că am studiat atât de mulți ani exclusiv în franceză. Da, franceza este limba mea de suflet, dar îmi place să citesc în orice limbă. Citesc mult în limba română, pentru că vreau să am cunoștințele mereu actualizate de limba română, pentru că limba română este limba mea nativă. Eu citesc, evident că e mult mai ușor și mai simplu să citești în limba nativă. E mai natural, cred că înțelegi totul mult mai bine, dar tu deja ai studiat. Eu n-am studiat
o anume limbă, să zic. Ce am studiat în școală, știi cum e cu limbile străine, printre altele, și cred că am dezvoltat limba engleză mai mult aici, nevorbită fiind, dar știu că probabil și la tine e la fel, doar că și la tine e la fel, dar e un pic altfel, pentru că mă gândesc că eu, de exemplu, știu că în momentul în care citesc o carte în limba engleză, pe mine m-a ajutat foarte mult pentru că automat înveți cuvinte noi și îți dezlegi limba, ca să zic așa, vocabularul, îți dezvolți vocabularul în limba respectivă și îți rămân în cap niște cuvinte pe care poate că altfel nu le-ai fi învățat, știi? Și de multe ori se întâmplă s-a întâmplat de câteva ori când vorbeam și eram în cercul unor prieteni, să vorbesc așa și să-mi vină un cuvânt în engleză care nu e foarte folosit și să zic, știi? Ia uite ce cuvinte folosește. Da, învăț constant. Ai învățat, nu? Constant citesc și reactualizez limba engleză britanică. Ce tipuri Știm de cu cărți? toții că este diferită față de engleza americană sau alte Da. Și dacă mai citești niște cărți care au fost scrise acum, nu știu, 100 și ceva de ani, de exemplu, sunt niște cuvinte pe care nici nu le știi sau care sună destul de diferit, știi, care nici nu se mai folosesc, poate, sau se folosesc, eu știu, în diverse regiuni, nu neapărat nu sunt în uz zilnic sau în vocabularul zilnic. Ce tip de cărți îți place de obicei să citesc? Cele clasice, beletristică, dezvoltare personală? Ce te atrage cel mai mult? Mult timp am citit dezvoltare personală, antreprenoriat, management, dar genul de carte care mă relaxează, citesc mult literatura asiatică tradusă în română. Wow! Sunt fan al editurilor care fac asta. Citesc literatură sud-americană tradusă în limba română, iar pentru a-mi reactualiza limba română, dar citesc și în original. Genul de cărți pe care nu le găsești foarte des în librării sau nu sunt arhicunoscute. Pentru că am citit deja cam tot ce se putea citi din literatura universală. Încerc să citesc altceva în limita timpului meu. E prima dată, mă fascinează ce îmi spui, pentru că e prima dată când îmi spune cineva că e foarte interesat sau că îl captivează foarte mult lucrul, genul acesta de cărți din literatura asiatică. Chiar o să te rog să-mi recomanzi ceva și o să pun poate că și în descriere pentru cei care sunt interesați și n-au mai citit așa ceva. Chiar sunt curioasă să-mi spui despre ce este vorba. Da, Raftul Denisei, ca editură, are cele mai bune cărți traduse în limba română și din literatura asiatică și din literatura sud-americană, pentru că sunt cărți recente, publicate în anii recenți, caută scriitori tineri sau scriitori contemporani. Da, recomand. Ok, o să fim atenți eu o să mă uit cel puțin, mie mi-a strânit destul de mult curiozitatea. Mi-ai spus că te ocupi și cu înregistrarea actelor în ambele țări, în Regatul Unit și în România. Asta a început de la faptul că ai început sau ai colaborat cu Ambasada României aici sau cum ai dezvoltat și latura asta? Da, așa am început. M-am înscris la ambasadă ca traducător autorizat. Există o listă mare de traducători autorizați care activează în Marea Britanie în funcție de limbile pe care sunt autorizați. M-am înscris și am început să fiu contactată, pentru că acolo sunt detaliile mele de contact, numărul meu de telefon, adresa mea de e-mail și a colegilor mei. Au început să mă contacteze pe măsură ce am devenit mai activă în social media, ce am devenit mai vizibilă. Au început să mă contacteze și mai multe persoane și da, mă ocup de tot ce înseamnă traducere autorizată pentru înscrierea diversor tipuri de documente la consulatele mari în Marea Britanie. Mă ocup de certificate de naștere, căsătorie, acte de schimbare de nume, de divorț, în ambele sensuri, și în limba engleză, dar mai des în limba română, sau dacă sunt români care au fost plecați în alte țări, în țări francofone sau țări hispanofone, de traducerea documentelor emise în franceză și spaniolă în română. Care sunt cele mai folosite servicii, cele mai cerute? Cele mai cerute, înscrierea certificatelor de naștere. Sunt multe nașteri, mă bucur de fiecare dată când aud asta, certificate de căsătorie,
mulți români căsătoriți în Marea Britanie, acte de schimbare de nume, Divorțuri mai puține. divorțuri mai puține, da, chiar mai puține. Dacă stau să mă gândesc, da, puține, Că tot ai puține menționat de divorțuri. căsătorii, știi? Și de asta zic, hai să te întreb. Dacă sunt căsătorii, automat aia e următoarea întrebare. Da. Divorțuri mai... E bine când sunt divorțuri mai puține. Înseamnă că sunt căsnicii de durată, nu? Da, sau nu ajung la mine, nu știu. Sau nu ajung la tine, corect, da. Lucrezi cu români din afara UK-ului, gen care sunt românii care predomină între clienții tăi? Sunt cei care sunt în UK sau ți-ai dezvoltat o bază foarte mare, de exemplu, din Spania, din Franța, odată ce ești foarte stăpână și autorizată și pe celelalte limbi? Pentru persoane fizice, preponderent din Marea Britanie, pentru că pentru a putea face traduceri de calitate acceptate de consulate, trebuie să locuiești în țara respectivă. Eu nu pot, ca traducător autorizat, să activez în Franța când Ok, eu locuiesc în Marea Britanie. Ar fi ok. N-am știut asta. o competiție Neloială. neloială, da. Mhm. Și nici nu se poate din punct de vedere administrativ. Dar lucrez pe partea de traducere medicală, fiind specializată în domeniul medical, dar și cu echipa mea de traducători. Traducem documente atât pentru românii care poate se întorc în România Mhm. și au investigații pe care doresc să le traduc în limba română, sau la fel emise în alte țări, în țările francofone sau hispanofone. Mhm. Da. Dar preponderent din Marea Britanie, cu persoane fizice și companii din întreaga diaspora, pentru că noi deservim toate companiile românești care se lansează în diaspora. Ok. Pe parte de, nu știu, conținut medical, să zic, sau eu știu, în general, mai bine zis, pe parte de website-uri, aș vrea să ne dai, cred că, o sugestie mai degrabă pentru să dai românilor care sunt în diaspora. Acum știi cum e, fiecare încearcă să-și traducă website-ul în limba română, probabil, și în limba din în țara căreia, nu știu ca să sune corect, în țara de reședință, ca să spun așa, da? Da. Unde locuiesc, nu știu, în Germania, în Franța, în Italia și așa mai departe. Ca să traduci website-uri, de exemplu, sau lucruri de genul ăsta, și acolo ai nevoie de autorizație pentru alte țări? Cred că nu? Nu ai nevoie, dar în general traducătorii care profesează sunt traducători autorizați. Ei nu trebuie să fie autorizați în domeniul respectiv dacă au experiență. Dar noi, traducătorii români, în general, suntem autorizați și ne alegem un anumit domeniu. Ok. Dar de aceea vorbeam despre specializare și cât de important este pentru fiecare traducător să-și aleagă un domeniu. În echipa mea avem mai multe persoane specializate pe diverse domenii și atunci alegem în funcție de tipul de website. Ok. Am avut de curând un website din zona de restaurante pe care putem să-l considerăm un domeniu general, da? Unde oricare din colegii mei poate să ajute. Sau am mai avut un website din zona de agricultură, de echipamente agricole și atunci avem nevoie de cineva care este mai specializat în zona puțin tehnică, puțin în zona de utilaje. Știi ce aș vrea să-mi spui? Traduceri de tipul subtitrărilor. Faceți și acest lucru? Încă nu. Eu personal am făcut. Sunt foarte în temă cu domeniul subtitrărilor. Dacă va fi cerere în viitor, sigur că da, putem să facem acest lucru. La fel, subtitrările sunt ca orice altă traducere, în funcție de domeniul ei, poate fi la fel făcută de un traducător specializat. Din punct de vedere tehnic, știm cum se face, n-am primit momentan cereri. Da, pentru că știu că sunt destul de minuțioase, așa, pentru că e vorba de timp, e vorba, adică noi cel puțin am avut de furcă, să spun așa, cu ele și îți trebuie un anumit nivel de răbdare, cred că, să faci treaba asta, pe care eu, de exemplu, nu-l dețin.
Adică, probabil că am răbdare în alte lucruri în care alte persoane n-ar avea răbdare, știi? Care sunt la fel de minuțioase sau mai minuțioase, dar în treaba asta nu. Cred că trebuie să și placă ca să poți să o faci. Dar pentru că îmi povesteai de traducerea website-urilor și a lucrurilor de genul ăsta, automat mi-a venit în minte pentru că știu că și noi, în general, folosim servicii de genul ăsta, deși acum sunt și foarte multe aplicații de astea de AI-uri. Și apropo de asta, aș vrea să-mi spui o părere personală despre inteligența artificială. N-am trecut-o în desfășurător pe asta pentru că nu m-am gândit, dar acum vorbind și pentru că este un subiect destul de controversat așa în lumea antreprenorială în ultima perioadă și sunt mulți antreprenori care spun că, nu știu, au păreri diferite, că fură joburile altor persoane, că tu ce părere ai despre inteligența artificială? În traducere sau în În general? traducere și, în ambele. Ok. În traducere este dificil pentru limbi de nișă, cum este limba română, care are o gramatică foarte complexă. Chiar am uploadat pe pagina mea de Facebook câteva videouri despre cum mi-am tradus eu propriul meu website cu un soft, un website, de fapt, care face această traducere automată. Se numește Machine Translation, traducere asistată de calculator, și nu a funcționat deloc. Nu funcționează pentru limbile de nișă, pentru că este nevoie de foarte multă editare. Să faci acordul, nu folosește singularul, nu folosește pluralul, folosește dumneavoastră unde nu trebuie. Semnele de punctuație, iarăși. Da, nu mai spun despre diacritice și așa mai departe. Pentru limbile de circulație internațională, care poate sunt mai cunoscute, unde baza de date din spate, că așa funcționează Machine Translation, traducerea asistată de calculator, funcționează pe baza unor corpusuri. Dacă baza din spate este mai mare, atunci funcționează. Poate în combinația engleză-franceză sau invers, da, poate 90% din ea este corectă. Restul trebuie editat de o persoană. Dar pentru limbile de nișă nu va funcționa. Și nu va funcționa niciodată, nici măcar pentru website. Da. La modul general? La modul general, cred că trebuie să fim în pas cu tehnologia. Și tehnologia întotdeauna, sau scopul ei, este să ne ușureze munca. Așa că dacă putem să introducem AI în task-urile repetitive, nu știu, poate vrem pe website să avem un chatbot, că este foarte la modă, să răspundă la întrebări frecvente. Chiar mă gândeam la asta, cum fac să creez o bază de date cu întrebări pe care clienții mi le pun frecvent. Acolo ar merge. Să răspund automat la întrebările clienților și să mă contacteze în ultimă fază. Așa că în tot ce înseamnă task-uri repetitive și în tot ce înseamnă folosirea tehnologiei pentru a ne ușura business-ul, absolut, trebuie să fim un pas cu moda. Îți mulțumesc pentru răspuns. Chiar mă bucur că am ajuns și la partea asta, tocmai pentru că, așa cum spuneam, e o parte destul de controversată în ultima perioadă și se vorbește foarte mult despre treaba asta. Aș vrea să-mi spui, Daniela, dacă ai avut, nu știu, anumite piedici, anumite momente în care te-ai simțit demoralizată pe partea antreprenorială și te-ai gândit că, nu știu, poate nu am ales bine țara, poate nu am ales bine domeniul, poate n-am ales bine ramura pe care să merg. Ai avut vreodată gânduri de genul ăsta sau momente în care să-ți fie dificil? Absolut, absolut. Și încă am sindromul impostorului. Mă întreb cum pot să fac mai bine, să fac diferit, să fie lucrurile mult mai bine. Da, la început mi-a fost greu când am încercat să fac acest switch de la freelancing la a fi antreprenor. Mi-a fost greu pentru că a luat câteva luni bune ca toate lucrurile pe care le pusesem în practică. Discutam despre websites, despre Facebook, să mă fac cunoscută, să dau informații de calitate, să fac lucrurile acestea vizibile. Mi-a fost greu la început, a durat un pic până totul a demarat. Era și perioada de pandemie, este adevărat, dar răbdarea cred că m-a ajutat. A fost frustrant la început, pentru că vrei să vezi rezultate imediate ca antreprenor. Zici, pun ceva, pun un input, vreau să văd și un output imediat.
Și deseori nu se întâmplă așa. Se întâmplă că lucrurile vin progresiv și în momentul în care vin, apoi decurg natural. Dar începutul a fost greu și pentru mine. Ce te-a făcut sau ce ai făcut în momentele în care, sau ce faci în momentele în care, nu știu, nu ai o zi neapărat bună sau nu e cea mai bună zi, nu ești cea mai optimistă în ziua aia sau te gândești că lucrurile nu merg așa cum ți-ai fi dorit sau, nu știu, ce te face, care sunt lucrurile care te ajută sau, nu știu, dacă ai anumite tabieturi sau ce faci ca să ieși din stările alea sau să te ajute, practic, să ieși de acolo. Da, pe lângă să vorbești cu cei dragi, cu prietenii și Să-ți ridice moralul, da, nu? și să-mi strâng pisica la piept, ca o Așa. pisică, da, și să zic, am o pisică drăguță. Nu, încerc să am răbdare, în general. Am învățat să am răbdare cu mine și cu cei din jurul meu și asta îmi spun de fiecare dată când ceva nu merge în ritmul în care vreau eu să meargă lucrurile. Să am răbdare, încerc să nu mă stresez, încerc să îmi mut gândul. Dacă la început îmi ocupam timpul cu altceva, citeam, poate, încercam să fac altceva, încercam să învăț lucruri pe care nu le știu. Așa am învățat foarte multe despre Google Ads, despre cum să integrezi partea de marketing în website. Așa noi astăzi oferim și campanii de Google Ads pe lângă traducerile de website și încerc cumva să-mi țin mintea ocupată, să nu mă gândesc la de ce nu se întâmplă lucrurile într-un anumit mod, să încerc să influențez lucrurile pe care pot să le influențez. Un mod foarte sănătos, cred că, de a gândi și de a reacționa, da, în momentul în care, că exact cum ziceam, toți avem momente în care suntem mai sus, mai jos, dar nu știu dacă, probabil că poate că tu așa ai fost dintotdeauna și cred că ăsta este pentru cei care ne urmăresc ceva bine de știut și de luat notițe, să zic, adică să fii curios, pur și simplu, în tot și să nu te lași să decazi, nu? Pentru că mai citeam undeva, nu mai știu să zic exact cartea, dar știu că e și un mod de a spune faptul că cel mai mare dușman al nostru este propria minte. Nu? Asta ne face până la urmă să decădem sau să avem anumite momente în care nu suntem ok. Vreau să spui ce te motivează cel mai mult, ce te inspiră cel mai mult. Mă motivează oamenii și faptul că pot să-i ajut. Pot să-i ajut, văd prin ceea ce fac, prin ceea ce facem împreună ca echipă, faptul că îi ajutăm pe ceilalți să evolueze. Fie că este prin, nu știu, înregistrarea unui simplu act și faptul că pot să le dau informații de calitate care să le ușureze procesul, sau că traducem un website și ajutăm o companie să aibă o prezență de calitate în online, cumva sunt părtașa succesului celorlalți și asta îmi place. Îmi place să știu că lucrurile pe care le-am studiat atât de mulți ani sunt utile și prin ele ajut comunitatea noastră de români și mă ajut și pe mine. Cred că e un sentiment destul de plăcut în momentul în care să luăm exemplul pe care l-ai dat tu, website-ul, da? Și traduci pentru cineva un website și ai încheiat jobul, proiectul și apoi știi că persoana respectivă pur și simplu poate să meargă mai departe sau poate să ia alte culmi, alte căi, să se dezvolte practic cu ajutorul tău, mai ales când știi că ai pus pasiune și că îți place și că totul este făcut într-un mod profesionist, așa cum și perfecționist, așa cum îți place să-l faci. Ți-ai schimbat pasiunile în timp de când erai copil, să zic, de exemplu, sau poate că de când ai studiat în Franța și apoi te-ai mutat aici în Marea Britanie? Da, bună întrebare. Cred că da, pe măsură ce am evoluat ca persoană mi-am schimbat pasiunile și pe măsură ce locuiești într-un anumit loc, cumva tind să preiei obiceiul locului. Acum, de exemplu, am revenit la a petrece timp în natură. Eu fiind din Brașov, tot ce văd verde pentru mine este spectaculos. Pentru mine să mă relaxez înseamnă să mă întind undeva pe iarbă și să stau acolo. Să te conectezi cu natura, practic, cu nu? natura. Da, mi-am schimbat pasiunile. Dacă
La început poate era vorba mai mult despre lectură, despre studiu, mai apoi a fost vorba despre oameni și interacțiunea cu ei și mai apoi a fost pasiunea pentru natură și pentru plimbări și pentru conexiunea aceasta cu natura. Te-ai întoarce în România? Nu în vacanță, evident. Nu, dacă te-ai întoarce așa, Da. să te muți cu totul, să-ți iei, cum se zice, trăistuța, așa, să strângi tot și să te muți să-ți faci stilul de viață, să te muți cu totul, să-ți schimbi viața, să mergi în România. Da, cred că da, nu exclud această variantă. Sunt foarte atașată de Brașov, sunt foarte atașată de prietenii mei, de mama mea. De fiecare dată când merg și stau mai mult pentru că îmi permite jobul să merg și să lucrez de oriunde, simt așa un tumult în mine, dar am ales să-mi petrec viața aici, momentan, în Marea Britanie. Nu știu ce să fac peste 10 ani. Nu știu ce vom face peste o anumită perioadă de timp. Nu exclud această variantă, dar nu acum. Încerc să nu gândesc pe termen atât de lung, încerc să gândesc la fel cum gândesc pentru business, să gândesc în termene mai scurte de timp, tocmai pentru a nu mă stresa, pentru a nu face gânduri. Da, nu exclud varianta Cât de des aceasta. reușești să ajungi acasă? Cam de 3-4 ori pe an. Oh, destul. Da. Destul. Eu n-am reușit niciodată să ajung atât de des. Nu știu, cred că am avut și o perioadă în care am ajuns odată, de obicei cam o dată în an, cred că reușeam, pentru că tot timpul eram prea ocupată și nu știu, nu-mi găseam practic timp să ajung niciodată. Da, poate eu sunt la început venită în UK și poate ar trebui să merg mai rar acasă, dar Nu vreau să dea mama ta vina pe mine după aia dacă se uită aici și să spună că te-am influențat într-un fel ca să nu mergi acasă. Uite, acum că avem aeroport în Brașov. Ei îi place? A fost în Marea Britanie, îi place aici? Sau ce părere are? Îi place foarte mult. Începe să vadă beneficiile, să vadă diferențele. La început răspunsurile au fost mai emoționale. Oh, ce nu avea Brașovul pe lângă Marea Britanie, dar îi place. Vrea să locuiesc unde mă simt bine și unde am succes și unde îmi face plăcere și mă sprijină și da, îi place. Îi place și vine cu plăcere de fiecare dată. Vrei să rămâi, Daniela, doar pe partea asta profesională în materie de traduceri, nu știu, legal, medical, așa, sau, nu știu, te-ai gândit să, zic și eu acum, faci traduceri, nu știu, de cărți pentru copii sau lucruri de genul ăsta, nu știu, care să fie un pic diferite sau e un lucru la care te-ai gândit și care e bine pus acolo, știi, visul ăla foarte, foarte îndrăzneț și foarte mare, care e cel mai mare? Dar vreau să-mi spui așa pe rând. Da, mi se pare interesant că mă întrebi asta, parcă îmi citești gândurile și planurile așa cumva în background. Da, mă gândesc că am un plan, încă nu este conturat 100%. Primul pas după ce îmi va crește echipa și vom avea din ce în ce mai multe comenzi, aș vrea foarte mult să deschid un birou de traduceri pentru toate limbile în Reading. Noi acolo stăm în Reading. Dar separat de asta, separat de activitatea de traduceri, eu venind din zona corporate, lucrând în IT înainte mulți ani, mi-ar plăcea să vin cu o soluție în zona aceasta de traducere asistată de calculator, cu human editing. Mi-ar plăcea să vin cu ceva nou. Așa că mă gândesc, mi-ar plăcea să fac ceva în zona aceasta și să îmbin ambele experiențe. Inovație, practic, Da. un pic de inovație, nu? Da. Să ai așa un touch, ceva dezvoltat de tine personal, practic. Da, nu de mine personal, cu ajutorul cuiva care Da, probabil al unei echipe probabil, dar practic tu să fii cea care a inițiat ceva de genul ăsta, nu? Da, mi-ar plăcea mult să vin cu ceva nou pe piață și să contribui la evoluția, de ce spuneam, de evoluția unui domeniu. Ai spus că ai cunoștințe și în IT. Asta ai studiat tot în universitate sau
cum s-a întâmplat treaba cu IT-ul? Cu traducerile am înțeles că din universitate, că ai simțit că ai un talent, dar cu IT-ul e ceva care te-a, nu știu, făcut să mergi pe partea asta sau are legătură la fel cu partea de traduceri? Nu, am lucrat ca angajat în companii de IT, de acolo knowledge-ul meu, dar nu este un knowledge tehnic, este un knowledge pe partea de project sau program management, dar am acumulat multe cunoștințe. E ca și cum deschizi o ușă și wow, dincolo este un univers întreg de lucruri pe care nu le cunoșteai înainte. Așa că de aceea este bine când ai acces la un domeniu cumva să folosești cunoștințele de acolo, să nu le lași să se disipe în timp. Exact la asta mă gândeam acum, asta vreau să spun, că e bine să le combini în momentul în care le deții, să profiți practic de lucrul ăsta și să nu le lași să se piardă în timp. Aș vrea să-mi spui, după tot ce ne-ai povestit tu aici, ce nu te-am întrebat este cum ți-a fost și cum este, pentru că să studiezi în Franța. Pentru că noi știm că aici deja sunt studii care se facilitează studiile în Marea Britanie, dar în Franța nu e același lucru. Cum a fost practic să ajungi acolo, nu știu, singură mă gândesc, nu? Și să ai de-a face așa cu o altă cultură, să studiezi. Adică mie mi se pare ceva foarte frumos, mai ales că, exact cum spuneam, nu e ca și cum te-ai stabilit acolo și ai decis apoi să studiezi ceva acolo, ci te-ai dus special pentru asta. Da, am avut șansa de a studia acolo prin intermediul a 2 burse. Universitățile noastre din România sunt foarte bine conectate în Europa, foarte bine conectate, au multe programe de studii și așa am ajuns în 2 ani diferiți. În Franța, studiul este foarte asemănător cu cel din România, sistemul lor este foarte aproape de cel românesc, ca un preponderent învățământ de stat încă sau cu o contribuție financiară mică, spre deosebire de Marea Britanie, unde trebuie să pui o contribuție financiară destul de mare pentru a studia. La fel, deschidere foarte mare, asta am văzut. 2 ani de studiu în Franța au însemnat foarte mult, ca și cum aș fi studiat 10 ani acolo. Profesorii mult mai abordabili, aveam ore de consultație după, lucrau individual cu noi, cei care erau mai avansați, la fel li se dădeau niște assignment-uri interesante, cumva să ne țină pe toți interesați. Plus că în Franța, la fel ca și în Marea Britanie, au cele mai mari biblioteci din lume. Dacă acolo nu poți studia, unde? La fel ca și aici, la fel ca și în Marea Britanie. Te-ai gândit să oferi niște cursuri de limbă străină? De limbi străine? Cursuri să predau limbi străine. Pe partea de predat, nu. Aș lăsa asta poate celor care merg pe partea de predat. La fiecare dintre noi să avem o anumită specializare, dar poate mi-ar plăcea să predau cursuri pentru cei care vor să fie traducători. Poate pentru cei care vor să se pregătească pentru examene, pentru cei poate chiar din Marea Britanie, pentru britanici sau poate alte naționalități care își doresc să fie traducători și vor să învețe un pic din culisele business-ului. În momentul în care înveți o limbă străină, te întreb pentru că vreau să profit acum să profit de tine practic și să te storc de informație. În momentul în care înveți o limbă străină și cum ai învățat tu franceză, engleză, spaniolă, cumva ai învățat sau ți-a fost ușor să înveți și accentul din limba respectivă? E important să înveți cu nativi. De fiecare dată când înveți, și știu că în școală noi învățăm cu profesori români, dar profesorii noștri români cumva au fost aleși pe sprânceană. Cel puțin ai mei vorbeau o engleză britanică foarte bună, la fel și o franceză foarte bună. Dar când mergi mai departe, este important fie să petreci timp în țara respectivă, fie să te uiți la foarte multe filme sau să asculți foarte mult radio. Asta făceam în perioada aceea până să studiez în Franța. Este important să fii cumva captivat de toată cultura lor și să fii cât mai la curent, să asculți
să asculți accentul lor nativ. Mhm. Asta este Ce i-ai sfătui pe românii care sunt, să zicem, în țările ale căror limbi deja le cunoști foarte bine? Și aici mă refer la engleză, franceză și spaniolă. La spaniolă cred că, deși mi-e așa și așa, că acolo e ușor de luat accentul din ce am observat eu, nu e destul de dificil. În schimb, pentru limba franceză și pentru britanică, exact cum spuneai tu, nu pentru limba engleză generală, ar fi ceva ce îi sfătui pe români astfel încât să prindă mai ușor accentul din țara respectivă, din Franța sau din Marea Britanie? Să se uite mult la știri, să converseze foarte mult cu diverse persoane. Nu contează că poate limba nu este 100% corectă gramatical, cuvintele pe care le folosesc, să vorbească cât mai multe persoane. Cu cât vorbești mai mult, cu atât iei accentul celuilalt. Să se uite la știri, la programe, sunt atât de multe în Marea Britanie. Dar dincolo de toate, pentru a învăța vocabularul, care și pentru mine a fost dificil în primă instanță, că uitasem engleza britanică, eram mai mult focusată pe engleza americană, să citească foarte mult, să citească și să învețe cuvinte, să învețe cuvinte noi. Asta înseamnă o implicare și o dorință, cred că, destul de mare, așa, adică pentru orice își dorești să faci sau să îmbunătățești și trebuie să depui un pic de efort. N-are cum să se întâmple practic peste noapte, nu tot. În materie de antreprenoriat, revenind la asta, aș vrea să le dai un sfat. Care crezi tu, după părerea ta, că ar fi bun de urmat și de luat în considerare pentru viitori, tineri antreprenori, actuali antreprenori? Ce consideri tu că e cel mai important? Să-și urmeze instinctul și pasiunea. Știu că se vorbește mult în ultima perioadă că să-ți faci un business din pasiune nu e neapărat cel mai bine. Nu, dacă aveți deja o pasiune și știți, aveți un talent, să faceți din asta un business, să aveți încredere și să mergeți pe instinct. Deseori, instinctul îți spune în ce direcție să mergi. Ok. Și acum o întrebare legată de ceea ce faci tu. Cum ar trebui să aleagă cineva care caută un traducător sau un translator? La ce ar trebui să se uite când caută? Adică mă gândesc că sunt niște lucruri care trebuie luate în considerare și pe care probabil că mulți dintre noi nu le știm. Dar la ce ar trebui să ne uităm ca să, vorba românului, să nu luăm țeapă sau să știm că ceea ce primim urmează să fie ceva calitativ. Și mă gândesc că unul din răspunsuri probabil că ar fi faptul că ești autorizat. Dar pe lângă treaba asta care mie mi se pare destul de evidentă, da? Ce altceva ar trebui să urmărească? La ce ar trebui să se uite? Da, să vadă prezența online, să vadă dacă au un website sau poate au o pagină de Facebook, să vadă dacă sunt recenzii, dacă persoana respectivă este prezentă în online. Sunt mulți traducători care nu mai sunt activi de pe lista ambasadei și e greu să iei lista la rând. Să caute aceste informații online. Sunt și eu și mulți colegi de-ai mei suntem prezenți în online. Să ia legătura cu noi și să vorbească. Cred că e foarte important să iei legătura cu persoana respectivă și să vezi cum decurge conversația. Și o ultimă întrebare, Daniela. Ai face ceva diferit din ceea ce ai făcut până acum? În general, cred că nu este doar legat de partea antreprenorială, de afaceri, de business, de meserie, e legat de toate. Și personal inclusiv. Ar fi ceva ce ai face diferit? Da, cred că aș fi început mai devreme, aș fi reînceput activitatea mea ca traducător mai devreme, aș fi avut încredere în mine mult mai devreme să încep pe calea aceasta a antreprenoriatului. Mult timp am crezut că sunt prea tânără, că nu am experiență, că nu am oameni, cum găsesc oameni, să-mi fac griji mai puține. Poate să fi început un pic mai devreme, dar nu-mi pare rău. Cred cu tărie că toate lucrurile se întâmplă la timpul lor.
Daniela, îți mulțumim tare mult pentru Mulțumesc și experiența eu. pe care ai împărtășit-o cu noi, pentru informațiile pe care le-ai împărtășit cu noi, și pentru faptul că ne-ai povestit o bucățică din viața ta și recunosc că nu am avut până acum ca invitat pe nimeni care să-ți semene, cel puțin în sensul bun, bineînțeles. Da, și cred că avem foarte multe lucruri de învățat din asta. Și mie ce mi-a rămas, de exemplu, din toată discuția noastră, ce mi-a atras mie atenția și ce mi-a rămas aici, știi, cum se spune în minte, este faptul că e bine să ne descoperim și să ne focusăm, să ne descoperim talentul cât mai devreme, pentru că cred că în felul ăsta reușim să nu mai pierdem timpul, pentru că nu avem timp și să ne focusăm foarte mult pe ceea ce ne dorim să facem și pe înclinațiile pe care le avem și evident că să avem sprijin, nu? Din partea profesorilor, a părinților și a celor dragi. Îți mulțumim tare mult încă o dată pentru povestea de astăzi, pentru experiență și pentru tot ce ne-ai împărtășit. O să îi invităm pe toți cei care au urmărit acest podcast și au nevoie de servicii de traducere. O să lăsăm toate detaliile în descriere, da? Ca să puteți să o găsiți pe Daniela, dar cred că o să găsiți destul de repede oricum și pe social media, pentru că exact așa cum spuneai și tu, Daniela, este ușor de găsit, este prezentă în online Peste tot. și la evenimente inclusiv de antreprenoriat, da? Mare plăcere. Răspund oricând la informații, absolut dezinteresat. Multe persoane mă caută. Am văzut că oferi și 30 de minute de consultanță gratuite. Da, mereu. Multe persoane mă sună și mă întreabă. Întotdeauna cu plăcere răspund la orice fel de întrebare. Ne bucurăm că avem în comunitatea noastră de români oameni care sunt foarte orientați, nu știu, să ofere către bunăstarea, cred că a tuturor. Nu, asta ne face să fim un pic mai buni și să mai lăsăm un pic, nu știu, tot negativismul ăsta și toate lucrurile negative Absolut. care credem că ne înconjoară și care poate ne copleșesc uneori. Daniela, îți mulțumesc încă o dată, vă Mulțumesc și eu. mulțumesc și vouă și vă aștept cu drag la ediția următoare.